Salutare toată lumea și bine v-am găsit la noi episoade pe acest canal. Astăzi ne vom juca Real Steel. Uite, Real Steel. Poate ați auzit de Real Steel. Este și film, partea 1 și partea 2, care se luptă roboții, câștig de asta. Dăm și nu uitați dacă mai vreți episoade de Real Steel să apăsați butonul de like și să vă abonați. Și astăzi ce? Maxim numele, hai să ne-l punem. Adi Limbovici. Da, enter username. Mamă, puteam să mă conectez pe Facebook. Wow. Ce asta? Ia, continuă. Multiplayer. Match. Nu știu. Să dăm aici. Yes. Și am să intrăm într-o bătălie. Acum chiar nu știu cu cine am să mă lupt. Joculețul în sine este fain, grafica este bună. Aici, uite, așa. Aici se poate juca ușor. Știți? După aia putem să ne luptăm cu ăsta, nu mai știu cum îl cheamă, dar e foarte bun. Ăsta, ceala, e tare. Hai, da, bă. Mamă. Hai, intră odată. Și e ca un fel de box. Numai că este cu roboți, mișcări speciale, tragi una peste cap, îi zboară capul. Este Zeus, poate să vă arăt și pe Zeus. Este cel mai puternic de joc. Dăm skip la astea, fiindcă one, go, adică fight. Așa. Uita pe aici ce-i dă, auleo. Stai, bă! Bă! Matea tale. Nu ne-au luat așa de multă că am apăsat. Așa, uite, uitați aici la mișcare specială. Ia uite. Pam, pam și eu zbura capul. Adică eu am câștigat. Cam așa se traduce în engleză. Poate voi când o să vedeți filmulețul ăsta, poate o să fiți la școală, unii dintre voi, dar eu sunt acasă și filmez videoclipul ăsta. Numai 48 de secunde, adică e bun. Versus. Mamă, Atom îl cheamă. Of. Îl știu, la Versus. Hai să vedem ceva la Versus.
Dar știam că se poate juca și multiplayer. Nu mai știu unde se mai joacă. Cute Fight. Ia. Îmi găsește pe cineva. Poate îmi găsești pe unul pe mine. E fight eu versus eu. Cel mai bun merge. Dar parcă am mai făcut eu versus eu. Pe la început. Când m-a învățat tutorialul cum să joc. Mamă! Și dacă îl bat. Hai, gheat aici. Cum dăm amândoi ca proștii? A, deja mișcare specială. Deci, pam, pam. Deci mie mi-am zburat capul. Îmi place jocul. Este și 2 filme cu dânsul. Asta e foarte tare. Dacă vreți, le puteți căutați. Real Star. Și le... Ce? Nu. Ce? Hai, da be. Place White. Dar nu mai vreau o dată. Vreau acasă. Vedeți. Să jucăm noi un match. Încă un match. Cred că e cu ăsta, cu Atom. Atom, așa îl cheamă. O să vi-l arăt eu. Atom este foarte șmecher. Adică chiar este foarte șmecher. Și vreau să mi-l mai upgradez. Upgrade nou. Yes. Fiindcă asta vreau să fac și eu. La asta. Wow, leo. Yes. Băga mea. Nu, aici. Așa. La energie. Așa de mult durează. Hai, 4. Level 3. Așa. Dă să ieșim și să ne luptăm cu Atom Fight. Atom! Ce? De Doamne să ne ajută să ne luptăm cu Atom. Atom este foarte puternic. Nu știu cum am să zic, cred că am să țin numai scut. Sper că să nu dureze, că am filmat până acum 9... În 3 minute cred că îl bat. Cred. Bătălia secolului! Între Apsun, 47 și 58. Nu-i mare diferență. Dar e un robot special. Hai zicem așa. Mamă! Ce tare e! Mamă! Mă rup în două!
Mamă, n-am ce face. Bă, de asta mă bate. Trebuie să ți-mi scot. Hai să mă bate din prima. E un robot legendar, frate. Mamă. Fuck you, son of a bitch. You lost. Dar nu mai aveam ce să fac. Dar nu îl pot bate pe Atom. Numai dacă trec de 57. Am să le upgradez pe toate. Încă o dată. Îmi pare rău dacă n-am putut. Nu puteam ca să-l bat pe Atom. E un robot legendar. De asta. Și cu asta, și cred că și cu asta a fost episodul de Real Steel de pe ziua de astăzi. Și să nu uitați, dacă mai vreți episoade de Real Steel, și să nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați, fiindcă pe mine mă motivează să fac mai multe episoade de Real Steel și de alte jocuri. Și cu voi a fost Adi și ne revedem data viitoare. Pa, pa!